Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi am simțit nevoia să fac o lectură bonus pentru luna lui decembrie. Și asta în urma a ce văd că se întâmplă cu acești compatrioți ai mei, cu acest popor. Și pur și simplu am simțit că asta trebuie să fac și aici sunt și asta fac. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. O rugăminte aș avea la voi, ca de fiecare dată, vreau să știți că voi aveți o putere extraordinară, voi aveți puterea de a vă construi propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Desigur, poate nu veți rezona cu această lectură. Nu se întâmplă, nu e nicio tragedie. Puteți viziona celelalte zodii, care pot reprezenta pentru voi poate Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Scorpion. 3 cărți au ieșit direct. Dragilor, unii dintre voi ori ați avut o pierdere, indiferent care este ea, ori că acum ceva vreme poate ați pierdut o ființă dragă vouă, poate să fie o ființă umană, poate să fie o ființă necuvântătoare, sau poate, nu știu, poate ați pierdut vreun job sau poate ați pierdut vreo sumă de bani sau, dar orice pierdere, da, aici adaptați voi. Cert este că în acest moment unii dintre voi se simt părăsiți, se simt ca și cum ceva, vă simțiți mai săraci, da, ceva s-a pierdut. Totuși, sunteți într-un exces, aș spune, de preocupări. De obligații posibil, aveți, cum să spun eu, vă implicați poate prea mult. Iar asta la un moment dat, și este bine știut de faptul că voi când, în general, Zodia Scorpion, și mă refer la Zodia Scorpion, dacă să nu mai am parte de tot felul de comentarii, de Zodia Scorpion, în mod general, în momentul în care are o problemă, în momentul în care are o situație critică, începe să sape după informații, după soluții, după, care nu este un lucru rău, pentru că informația face toți banii, dar la un moment dat veți avea parte de o supraîncărcare, da? Așa că încercați să nu duceți lucrurile chiar la extrem, da? Încercați să fiți mai cum să zic eu, să fiți un pic mai echilibrați. De ce? Pentru că toată această supra-solicitare la un moment dat poate aduce și efecte, poate avea efecte negative la nivel de sănătate, poate, da? Sau la nivel mental, să vă obosească foarte tare. Ceea ce văd eu aici, unii dintre voi e posibil să fi dat greș cu ceva și să aveți nevoie de ajutor. Sau să cereți ajutor. Să simțiți nevoia de un ajutor din partea cuiva. Așa cum bine am mai spus, dacă ați pierdut pe cineva, indiferent ce, vă simțiți mai săraci. E ca și cum ai spune, îmi lipsește, simt că îmi lipsește ceva. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Nu este o energie tocmai, să zic așa, benefică, dar voi sunteți niște luptători, ca și zodie. Și aș putea să zic, știu că sună un pic ciudat, dar în general, Zodia Scorpion este o zodie foarte încercată de-a lungul
de-a lungul vieții sale. Are parte de foarte multe provocări, din care este zodia nou guvernată de, toate că m-a mai contrazis o doamnă în necunoștință de cauză, dar zodia Scorpion, cel puțin acum ceva vreme, era guvernată atât de Pluton cât și de Marte. Da? Acum dacă a rămas decât cu Pluton, e o altă istorie. Dar avea influența, și oare încă și acum influența ambelor planete. Da? Deci voi aveți acea putere de schimbare, de transformare, de a renaște, de a vă ridica de acolo de jos din mâl și a merge înainte. Acum, revenind, partea profesională, avem un 7 de spade. Dragilor, nu știu, în ultima vreme posibil să fi observat că poate șefii voștri nu prea au încredere în voi, sau poate să fi observat că anumiți colegi de muncă, da, sunt un pic, se comportă așa un pic ciudat. Aici e vorba de o trădare posibil, de o înșelăciune, de anumite minciuni care poate s-au spus despre voi și se pare că nu e chiar o senzație. Așa că avem un paj de monede care e posibil să ți se dea mai multe cerințe, să ți se ceară mai multe cerințe la locul de muncă, sau dacă ești în căutarea unui job, mare grijă, pentru că cu persoanele recent cunoscute nu știu câte șanse veți avea, ar fi mai indicat să încercați poate cu contacte mai vechi. Da? Cu cunoscuți mai vechi, dacă vreți să căutați ceva de muncă. Într-adevăr, aici mi apare un paj de monede, dar imediat avem și un 3 de spade. Un 3 de spade care pe planul ăsta profesional îmi spune că ar fi poate mai indicat să căutați sau veți găsi poate de lucru, pentru cei care sunteți în căutarea unui job, un post cu o activitate diferită față de ce ați făcut până acum. Da? Și voi sunteți oricum creativi, eu zic că v-ați adaptat foarte bine și acolo. Ce mai avem aici? Mai avem o situație care pe voi o să vă rănească, o să vă doară și să vede lucrul ăsta chiar și din energie. Și anume faptul că cineva va fi recompensat, dar nu pentru ce a făcut respectiva persoană. Va fi recompensat pentru munca voastră. Adică voi ați depus efortul și altcineva își ia meritele. Iar asta vă va răni, asta vă va durea. Dar nu pot să vă las așa, dragii mei, și haideți s-a întors o carte. Asta va genera anumite conflicte, dragii mei, la care trebuie să fiți atenți. Da, dar în același timp, cu lumea, va aduce finalizare, va aduce un sfârșit de capitol în viața voastră, pe plan profesional cel puțin. Deci va avea în următoarea perioadă, într-un viitor apropiat, faptul că pe voi vă va denigra poate, sau va încerca cineva să vă denigreze prin tot felul de șiretlicuri, prin tot felul de bârfe, invidii și așa mai departe. Într-adevăr, e posibil să nu, cineva să profite de munca voastră, ca să zic așa. Lucrul ăsta, într-adevăr, cu acest 5 de bâte, poate aduce anumite conflicte, dar tu trebuie să continui să-ți faci treaba ta bine, chiar dacă alții pot juca murdar. Pentru că aici, cu lumea, mie îmi spune că, în sfârșit, lucrul ăsta se va termina, ceva se va întâmpla aici, într-un viitor apropiat. Da? Iar tu vei ieși, știți cum e, cei din urmă vor fi cei din tâi. Așa că nu vă pierdeți speranța și așa cum vă știu ambițioși și voi știți ce gust și miros are pământul. Și știți cum să faceți să vă ridicați, indiferent cât va fi de greu. Haideți să vedem pe plan financiar. Prea multe. Pe plan financiar avem un 6 de monede. O sumă de bani, asta vedem.
Dragii mei, o sumă de bani. O sumă de bani care e posibil cu acest 6 de monede să, dacă n-ați avut până în acest moment sau ați avut ceva probleme destul de mari cu bănuții, primiți, nu știu, vine o situație în care e posibil să fi primit poate chiar deja o sumă de bani dintr-o sursă alta decât aia pe care o luați voi în mod obișnuit. Adică e o sumă de bani, cum să mai explic eu, e o sumă de bani care nu are legătură, de exemplu, cu munca voastră. Dar nu e un salariu, nu e ceva în plus. Da? Faptul că avem un rege de spade, asta îmi spune că cumva înțelegi foarte bine o anumită situație, iar dacă unii dintre voi, din câte vedem aici cu acest 2 de spade, foarte interesant, unii dintre voi, dacă sunteți la limită cu bănuții, înțelegeți situația și știți, aveți inteligența necesară și aveți acel, cum să spun eu, acea rațiune și acel intelect și acea logică de a încerca să rezolvi o anumită situație legată de bani și să luați acea decizie care vă o să vă aducă echilibru. Sunteți foarte prudenți, încercați în următoarea perioadă să nu cheltuiți bani așa la nivel mai mult emoțional, cu toate că vă stă în fire, dar sunteți mult mai chibzuiți decât în mod normal, pentru că știți că dacă nu o faceți, puteți avea pierderi, mai ales cu acest 5 de monede. Da, știți că este, ce pot să vă spun este decât că această situație este temporală, iar asta o vedem foarte bine cu acest 9 de monede. Deci nu este ceva pe termen lung, dar sunteți foarte stricți, foarte raționali și bine faceți. Nu vă mai canalizați, cel puțin din punct de vedere financiar, pe emoții, sunteți mult mai pragmatici, mult mai serioși, pentru că la sfârșit, tocmai pentru această teamă, da, o perioadă scurtă de timp în care e posibil să fiți cam la limită cu bănuții, dar va fi pe o perioadă scurtă de timp, iar 9 de monede îmi vorbește de, cum să spun eu, de echilibru din punctul ăsta de vedere și de faptul că vei putea obține ceva la nivel financiar prin munca ta proprie. Și asta va regla cumva sau va rezolva cumva această situație. Da? Ceva ce tu ai reușit să obții de la tine putere, ca să zic așa. Acum, pe partea sentimentală, pentru cei care sunteți într-o relație, într-un cuplu, indiferent cum este el, formați un cuplu și avem un 4 de cupe, a apărut o ușoară monotonie între voi, dragilor. Nu știu dacă semnele de pământ vă spun ceva, Taur, Fecioară, Capricorn, dar aici am un 4 de cupe care îmi vorbește de o stare de apatie, o stare de rutină care a apărut în ultima perioadă posibil în relație, iar faptul că avem 3-ul de bâte, asta îmi spune că unii dintre voi, dacă vă simțiți apreciați de către perechea voastră, atunci lucrurile vor merge bine. Și din câte văd eu aici, totuși, cu acest rege de monede, eu aș spune că ar trebui să există nu știu dacă neapărat rutina în sine, când apare în relații, deja este o problemă. Și ar trebui poate regele de monede este cel care îmi spune că onestitatea și sinceritatea este maniera în care se poate rezolva această problemă în relație. E posibil să apară această apatie sau această distanțare între voi din cauze financiare, e posibil și acest lucru. Dar, în general, trebuie să vă spun că
Poate că ar fi indicat, mie asta cărțile asta îmi spun, ar fi indicat ca unii dintre voi să comunicați la modul cel mai sincer cu perechea voastră, să-i spuneți poate ce nu vă convine sau care sunt nemulțumirile voastre, iar dacă cumva a apărut această problemă financiară între voi, cel mai indicat ar fi să găsiți acea punte în așa fel încât să rezolvați respectiva problemă și să nu lăsați ca banii și în general problemele bănești să vă afecteze relația. Din câte am văzut aici, într-adevăr, pentru unii dintre voi cel puțin va fi o perioadă scurtă de lipsuri, dar nu va fi pe termen lung. Da? Ceva se rezolvă aici. Dar ideea este, ceea ce îmi spun mie cărțile în acest moment, este de a nu lăsa ca banii să intervină în relația voastră. Pentru cei care sunteți singurei, viață sentimentală, avem un 4 de bâte. Un 4 de bâte care cu ce vine? Ia să vedem noi. Ce frumos! Ia să vedem. Dragilor, 4 de bâte îmi vorbește de anumite șanse pe care le-ați avut la un eveniment, nu știu, vreun botez, nu știu, în trecut, da? Vreo nuntă, un eveniment, o șansă de a cunoaște pe cineva nou. Problema este că am doi zecari, am un 10 de spade care îmi spune că în mod normal, dacă aici aveam o carte negativă, v-aș fi spus, doamne, nu trebuie să aveți încredere în persoanele noi cunoscute. Dar totuși, pentru că avem un 10 de cupe și faptul că se și repetă 2 zecari, asta îmi spune că o perioadă de singurătate se apropie de final, iar faptul că avem acest 10 de cupe îmi spune că cumva sunteți pe punctul ca o relație sau șansele ca voi să intrați într-o relație este foarte mare și aș putea să spun chiar că va fi o relație importantă pentru voi, nu știu, aveți principii comune, aveți idei comune în ceea ce privește, nu știu, poate familia sau cum trebuie formată o familie, da? Sentimentele sunt cam aceleași, dar cumva parcă simțiți la fel. Și atunci, chiar dacă am acest 10 de spade aici care îmi poate vorbi de un pic de atenție, mai ales dacă sunt persoane noi cunoscute și care vin în viața voastră, totuși se pare că de data aceasta, da, pentru unii dintre voi care vă veți regăsi, își va ține promisiunea, pentru că e posibil ca această persoană pe care voi e posibil să o fi cunoscut, cum am mai spus, la un eveniment, să vă fi promis ceva. Și voi să fi fost așa un pic sceptici, să nu prea fi crezut, dar trebuie să vă spun că chiar se va ține de promisiune, cel puțin în această lectură. Acum, haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragii mei, din Scorpion. Un mesaj, te rog, pentru zodia Scorpion. Nebunul care îmi vorbește de curaj, de curajul de a îmbrățișa schimbarea. Și cum să nu îmbrățișați voi schimbarea? Cum să nu vă asumați voi riscuri? Cum să nu fiți voi aventuroși? Pentru că asta stă în genetica voastră ca și zodie. Și profit de acest mesaj pentru a vă spune, dragilor, pentru a spune în special pentru toată lumea, dar în special pentru românașii mei, indiferent unde vă aflați, că vă aflați în țară, că vă aflați așa nomazi ca și mine, prin țări străine plecați de o grămadă de ani. Dragilor, nu lăsați și nu permiteți nimănui să vă dezbine, nu permiteți nimănui să vă facă să vă urâți pe cel de lângă voi. Suntem într-o lună din an în care neamul ăsta al nostru a făcut lucruri mărețe de-a lungul istoriei. Și mă uit, sinceră să fiu, mă uit și plâng efectiv când văd cum alții au reușit să instaleze acea ură între noi românii. Pe noi nu suntem caracterizați de așa ceva. Noi suntem persoane bune, e adevărat naive câteodată, dar prin genetica noastră ca și neam, ca și nație, suntem oameni buni,
oameni empatici, oameni care atunci când ai nevoie putem să îl oferim. Așa că, dragilor, nu permiteți nimănui să intervină în relațiile, mai ales în relațiile voastre de familie, cu cei dragi vouă. Am văzut copii care își judecă părinții pentru anumite lucruri pe care le știm cu toții și pe care eu nu le dezbat aici. Nu trebuie să permiteți lucrul ăsta. Nu trebuie să-i dați la o parte pe cei dragi vouă pentru nimeni. Și mai ales pentru acele energii negative. Luna asta lui decembrie are o încărcătură specială din punct de vedere spiritual. Chiar dacă eu fac ceea ce fac aici, cred în Dumnezeu și tot ceea ce vă spun aici, vă spun din suflet și vă dau de multe ori exemple din propria mea experiență de viață. Așa că vă rog din suflet, iubiți-vă între voi, nu lăsați ura să intervină în relațiile voastre de familie, între copiii voștri, între părinți, între bunici. Fiți așa cum suntem noi, indiferent de zodii. Și nu vă lăsați. Așa că, dragii mei, revenind, eu vă mulțumesc ca de obicei că sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Vă mulțumesc că existați, vă mulțumesc pentru tot aportul pe care voi îl aduceți în dezvoltarea acestui proiect pe care eu l-am început aici. Vă mulțumesc tuturor pentru aprecieri, pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri. Sunteți ca de fiecare dată minunați. Redescoperiți acea lumină minunată din voi, iar asta vă face să fiți mai puternici și mult mai înțelepți. Dragilor, o lună decembrie plină de lumină în suflete și în gânduri, multă energie pozitivă, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragii mei.